Peste 400 de percheziții în țară, inclusiv în Argeș, la importanții lideri ai unor grupări care acționau în străinătate și care, în contextul epidemiologic, s-au întors în România. Printre cei vizați de acțiunea procurorilor sunt Adrian Tâmplaru, fostul locotenent al lui Clămparu, și mâna sa dreaptă Alex Bodi, fostul soț al Biancăi Drăgușanu. La Pitești sunt audiați 8 suspecți, iar în fața anchetatorilor au mai fost aduse și 12 victime ale traficului de persoane, între care și o femeie gravidă în 36 de săptămâni, căreia i s-a făcut rău fiind transportată cu ambulanța la Spitalul Județean de Urgență din Pitești pentru tratament și îngrijiri. DIICOT confirmă că în contextul pandemiei au revenit în țară lideri importanți ai unor grupări care acționau în străinătate, iar acțiunile procurorilor și poliției române, declanșate la nivel național, sunt rezultatul investigațiilor derulate în 24 de cauze penale instrumentate de către 21 de structuri teritoriale ale DIICOT și structura centrală. La Pitești au fost aduse 20 de persoane, 8 suspecți și 12 victime, rudele unora dintre cei vizați direct de anchetă, fiind supărați de descinderile oamenilor legii. A venit mascați peste mine în casă, a intrat cu forța. Cu forța a intrat. Deci eu am deschis ușa omenește și a intrat pe n-a vrut să-mi spună absolut nimic. Deci absolut nimic n-a vrut să-mi spună până aici. De azi dimineață de la 6:30 alerg. Și nu-mi spune nimic nici aici, nici la secția 3, nicăieri. Deci am venit așa aiurea, inopinat, am alergat cu taxiul, sunt amărât, am o pensie. Și băiatul nu v-a zis de ce îl caută mascații? Băiatul acum n-am înțeles ce a zis, i-am trimis avocată. Eu m-am dus, m-am împrumutat. Dar el cu ce se ocupă? El cu ce se ocupă? E bolnav. El are o pensie de handicap. Și atâta tot. Ce le făceați fetelor? L-ați traficat cu forța? Deci e o doamnă înaltă. Operațiunea vizează destructurarea mai multor grupări infracționale implicate în majoritatea formelor de criminalitate organizată, respectiv trafic de droguri de risc și de mare risc, trafic de persoane, proxenetism, trafic de migranți, camătă, criminalitate informatică, evaziune fiscală, spălare de bani, contrabandă, înșelăciune sau șantaj. Din datele existente rezultă presupunerea rezonabilă că persoanele, prin amenințări cu acte de violență, ar fi obținut în perioada iulie-noiembrie 2020, în acest mod, peste 100.000 de euro.